Bună, dragii mei! Bun găsit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Taur. Încep în primă parte cu descrierea tranzitelor astrologice, urmând ca apoi să vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Să vedem așadar ce ne spune energia lunii. Noiembrie se anunță a fi o lună a renașterii profunde. Între introspecție, revelații și transformare, energia acestei luni te invită să renunți practic la vechiul sine și să îmbrățișezi o versiune mai autentică și mai puternică de-a ta. Totul se mișcă între planul relațiilor, al intimității și al descoperirii de sine. Marte, guvernatorul Berbecului, intră în Săgetător și activează casa a 8-a, care este domeniul transformării, al regenerării, al resurselor comune, al intimității profunde. Și aprinde aici flăcările schimbării interioare. Te provoacă, practic, să-ți depășești fricile ascunse. Poți fi mai curajos în explorarea emoțiilor și mai hotărât să te eliberezi de atașamente care nu-ți mai servesc. Această energie îți dă forță să-și înfrunți umbrele, dar să le și transformi în lumină. Pentru că Marte te va ajuta să ajungi la adevăr, te împinge către adevăr, evoluție. Deci transformarea ta interioară devine practic o aventură spirituală. În această casă vorbim despre resursele împărțite cu ceilalți, moșteniri, tot ceea ce are legătură cu taxe, impozite, tot ceea ce are legătură cu banii partenerilor, cu banii partenerului, cu fricile noastre în ceea ce privește partea financiară a vieții, dar acolo unde nu depinde de noi, ci de ceilalți. În acest context este necesar să conștientizezi sau să te concentrezi pe ceea ce poți face tu pentru a te elibera de control în ceea ce privește resursele împărțite cu ceilalți. Mai puțin stres, o lună mai bună pentru tine. Mai departe avem lună plină în Taur, pe casa 1, casa identității, unde regăsim imaginea de sine și începuturile personale. Cu luna plină aici ești pus sau pus în fața relației cu tine însuți sau însăți. Față în față, ce ai devenit, ce vrei să arăți lumii, cine ești. Este o culminare emoțională, o conștientizare profundă a felului în care poate te-ai schimbat. S-ar putea unii dintre voi să resimțiți nevoia de a vă elibera de vechile forme și de a vă exprima autenticitatea fără teamă. Casa 1 are legătură cu corpul fizic, cu aspectul nostru, iar o lună plină în Taur îți poate aduce o decizie importantă în ceea ce privește stima voastră de sine, să vă ridicați vibrația, să vă simțiți mai încrezători, să pierdeți niște kilograme. Taurul este un semn al confortului. S-ar putea unii dintre voi să aveți dintr-o dată o mare revelație și să spuneți: m-am complăcut într-o zonă de confort, a venit timpul să mă ocup puțin și de corpul fizic și de modul în care arăt, pentru că așa mă simt eu mai bine, să fiți mai rafinați, mai stilați, să vă aranjați mai mult, să aveți mai multă grijă de voi pe parcursul acestei luni. Apoi Venus își începe tranzitul prin Scorpion, prin casa relațiilor cu ceilalți, cu cei mai buni prieteni, clienții, partenerii de afaceri, partenerul de viață, toate relațiile importante din viața noastră. Scorpionul este semnul transformării, iar Venus, planeta iubirii. Aflat aici, aduce profunzime și atracție magnetică. În această perioadă, relațiile se pot intensifica, vindeca sau pot trece printr-un proces de transformare profundă. Venus în Scorpion te poate ajuta să vezi adevărul în relații, să cadă măștile, să deschizi uși închise și să înveți lecția vulnerabilității și a încrederii. Poți beneficia în această lună de o aură extrem de misterioasă, toată lumea să roiască în jurul tău și să te găsească foarte atrăgător. Vei avea un al 6-lea simț care îți va permite să ții la distanță oamenii care nu-ți sunt pe plac sau oamenii care consideri sau descoperi acum că au ceva ascuns în ceea ce privește relația cu tine, indiferent despre cine vorbim aici. Apoi, foarte important, Uranus își începe retrogradarea, se întoarce în semnul Taurului la voi pe casa 1 și închide un ciclu început încă din anul 2018. Uranus retrograd aici, pe casa 1, zguduie tot ceea ce este static, pentru că el este foarte rebel. În casa 1, unde vorbim despre sine, aduce o revoluție tăcută, dar profundă. Vrea schimbare. Este timpul să te eliberezi de așteptările celorlalți și să-ți definești propriul drum, propria imagine.
Această energie îți poate aduce schimbări bruște, neașteptate, în ceea ce privește aspectul, comportamentul, atitudinea, dar toate au scopul de a te aduce mai aproape de autenticitate și de libertate. Ulterior, Mercur își începe retrogradarea în Săgetător, pe zona casei a 8-a, și activează o perioadă intensă de introspecție mentală, alchimie psihologică. A venit timpul, sub o formă sau alta, să reflecteze asupra adevărurilor ascunse, asupra temerilor legate de bani, control, putere și vulnerabilitate. Poți redescoperi secrete, emoții reprimate pe care le ai, informații care s-ar putea să te ajute să identifici mai ușor conexiunile subtile dintre tine și ceilalți. Comunicarea în relațiile intime devine mai profundă, dar necesită răbdare și sinceritate. Tot în acest context este important să știm un lucru, că în această perioadă nu se fac tranzacții comerciale, s-ar putea să existe destul de multe întârzieri în ceea ce privește plata unor credite, a unor taxe, a unor impozite. Comunicarea va fi cheia pentru voi pe parcursul acestei luni și ar fi bine să fiți atenți, mai ales pentru aceia dintre voi care aveți investiții făcute în zona câștigurilor pasive. Jupiter va retrograda și el în Rac, activează casa a 3-a, care reprezintă comunicarea, gândirea, relațiile cu rudele, familia extinsă, procesul de învățare și drumurile pe distanțe scurte. Cu Jupiter retrograd aici, învățarea devine mai mult interioară. Poți reveni asupra unor idei mai vechi, a unor cursuri mai vechi, poți regândi felul în care te exprimi sau ceea ce știi tu, sau poți relua un proiect intelectual abandonat, niște lucruri la care anterior ai lucrat. Această energie te încurajează să cauți înțelepciunea în lucruri simple și să redescoperi bucuria dialogului sincer. Pentru că Racul este simbolul siguranței emoționale, s-ar putea să existe pentru voi în această perioadă tendința să îi căutați pe cei mai maturi, mai bătrâni, mai înțelepți, care să vă lege sub o formă sau alta de rădăcinile voastre. De asemenea, s-ar putea să existe întârzieri în călătoriile voastre, să fiți atenți la drum, la cum șofați, la mașină. Apoi avem evenimentul de lună nouă în Scorpion, în casa a 7-a, care ne aduce noi începuturi, după cum bine știți, și marchează un moment esențial pentru relațiile tale, pentru că poți începe o relație nouă sau poți construi una deja existentă, dar mai autentică. Energia Scorpionului conferă profunzime și pasiune, dar și puterea de a închide ciclurile care nu mai servesc creșterii tale, vieții tale. Este o perioadă de resetare în plan afectiv și partenerial. S-ar putea foarte mulți dintre voi să fiți un pic grăbiți în ceea ce îi privește pe partenerii voștri sau acum să aveți mai mult curaj, să vă spuneți și voi punctul de vedere. Ceva renaște aici, fie că o luați de la început într-o relație, fie că aduceți relația actuală la un alt nivel. Este o lună foarte intensă din acest punct de vedere. Așa cum am menționat anterior, atenție la gelozie, la invidie, fie din partea voastră către cineva, fie din partea celorlalți în ceea ce vă privește. Soarele va intra și el în Săgetător și va lumina alături de Marte și de Mercur zona casei a 8-a, pentru că asta chiar este o perioadă pentru voi, mai ales de conștientizare a propriei puteri și de înțelegere. Lucrurile se produc în viața noastră la un nivel mult mai profund decât știm noi. Această casă este casa renașterii, iar soarele aici vine cu vitalitate, te ajută să îți revii, îți arată prin autenticitate cum să iei ceea ce nu funcționează în viața ta și să alchimizezi, să aduci întunericul în lumină. Saturn își reia în sfârșit mersul direct în Pești, pe zona casei a 11-a, unde avem viitorul, domeniul prieteniei, al idealurilor, al proiectelor colective. Aduce practic aici structură, mai multă claritate. Este momentul să filtrezi relațiile de grup, să alegi cauzele care te reprezintă cu adevărat și să-ți asumi un rol în comunitatea ta. Poate apărea și o responsabilitate nouă legată de un proiect de viitor sau de o echipă. Poți identifica unde te-ai sacrificat și pentru cine în contextul în care ai făcut parte dintr-o comunitate anterior sau poate acum
Sub o formă sau alta te afiliezi unei comunități mai spirituale, cauți în viața ta parteneriate cu sens, parteneriate spirituale și de suflet. Te poate ajuta în acest moment Saturn să dizolvi acele lucruri care nu sunt neapărat sustenabile în viitor. Apoi Venus va intra spre sfârșitul lunii în Săgetător, în casa 8-a, și mai înmoaie puțin lucrurile aici, te ajută să te relaxezi. Iar din această poziție aduce tandrețe, înțelegere, armonie în intimitate. Este o perioadă în care te poți vindeca sufletește, te poți relaxa, mai ales în contextul în care ai avut ceva provocări financiare sau partenerul tău de viață poate a avut o lună mai grea din această perspectivă. Ca și concluzie, va fi foarte important pentru tine pe parcursul acestei luni să îți ții în frâu emoțiile, să fii foarte stăpân pe ceea ce vrei, să știi practic ceea ce vrei și să îți asumi responsabilitatea acolo unde va fi cazul sau unde este cazul. Să înlături fricile și te eliberezi de tiparele acelea limitative care te-au ținut și care te țin în loc. Imaginea, identitatea, ceva se schimbă în viața ta, ceva noutăți apar. Iar asta bănuiesc că vom trăi și vom vedea. Este o lună a autenticității pentru tine cu Uranus pe casa 1, dar este și o lună profundă de renaștere. Tot ceea ce se destramă acum și poate doare sau poate nu, face loc unei noi versiuni mai puternice, mai sincere și mai libere a ta. Tot ceea ce nu mai servește poate pleca din viața ta foarte ușor și fără durere. Avem echipa. Iar aici vorbim despre Săgetător, uite, unde avem toate tranzitele aproape pe parcursul acestei luni, unde va retrograda și Mercur. Am vorbit despre faptul că trebuie să fim și atenți la drumuri în această lună, dar este și o idee care implică resursele împărțite cu ceilalți. Partenerii tăi de afaceri, în cazul în care ești antreprenor, să aibă nevoie de ajutor financiar din partea ta sau să fii omul potrivit la locul potrivit să sfătuiești pe cineva în aceste demersuri. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o relocare, despre niște drumuri pe care le faceți în ceea ce privește documente administrative, tot felul de lucruri fiscale, tot felul de acte care necesită un soi de legalizare. Prietenie. În casa prietenilor, în casa maselor de oameni se regăsește Saturn în Pești, care te ajută, uite, să devii un lider foarte bun. Poate să înființezi tu ceva, o asociație, o comunitate, spirit de echipă. Sprijini și vei fi sprijinit. O pisică, casa 4 în Scorpion. Te învață această imagine să nu îți asumi problemele celorlalți, pentru că, uite, cu energia Scorpionului în casa 7 s-ar putea, pe parcursul acestei luni, foarte mulți oameni să vină la tine pentru ajutor sau să aibă senzația că te ocupi tu de tot ceea ce au ei nevoie, iar tu să intri într-un fel de sferă de sacrificiu și poți înțelege toată această dinamică de îndată ce Saturn își reia mersul direct în Pești, lucru care te va ajuta practic să identifici oamenii care sunt sinceri cu tine. Spre sfârșitul lunii vei fi cumva mai luminat, mai matur, lucrurile vor fi mai clare. Poți face ceea ce îți dorești atunci când îți dorești. Este o lună care îți permite să fii așa precum o felină. Casa și iubirea, armonia, așa ne ieși și la berbec, poate aveți legătură cu un berbec. Vorbim despre o lună în care poți beneficia de armonie, întreaga energie a lunii noiembrie te duce către armonie, tot felul de teste, tot felul de situații prin care poți trece pe parcursul acestei luni, dar care au la bază unul și singurul lucru de altfel. Armonia ta, să scapi de pietrele grele din bagajul tău și să călătorești cu bagaje ușoare, să te eliberezi, să fii mai autentic, să-ți găsești bucuria și locul în care să te simți în siguranță. 8 de bâte,
2 de bâte, roata destinului și magicianul. Beneficiezi de o energie superbă pe parcursul acestei luni. Este blândă energia cu tine, iar asta te face norocos și răsfățat, uite. 8 de bâte ne arată mișcare, ne arată faptul că se pot întâmpla foarte multe evenimente în perioada ce urmează, iar tu va fi nevoie să iei niște decizii pe loc, niște decizii subite. Iar asta îi se va datora cu desăvârșire lui Uranus, care retrogradează în Taur pe casa 1 la voi, care are legătură cu schimbarea, niște schimbări. Dar sunt niște schimbări unde să știi că vei avea și tu un cuvânt de spus, sau poate este necesar să faci o schimbare la care poate te-ai gândit, poate nu te-ai gândit, tocmai pentru că va veni momentul în care s-ar putea să fii pus în fața unui fapt împlinit, asta în cazul în care în viața ta persistă o situație pe care tu și o dezagrezi, poate total sau în mare parte, nu faci nimic pentru a o corecta. Roata destinului și magicianul aduc cumva o forță puternică de manifestare, mai ales pe casa relațiilor, mai ales în ceea ce privește veniturile pasive, poate ai parte de niște colaborări, semnești niște contracte, îți vin niște bani prin intermediul celorlalți, însă, din nou, este o etapă de planificare, poate vrei să te extinzi într-un anumit domeniu, va fi foarte, foarte important cum îți așterni acum, pentru că așa vei dormi. Să fii vigilent, să fii atent, să fii consecvent în planurile pe care ți le faci, cât poți tu de mult, dar fără a încerca să controlezi deznodământul, pentru că s-ar putea ca Uranus să-ți schimbe planurile. Pe zona relațiilor este o perioadă în care unii dintre voi așteptați niște decizii. Este și o schimbare de destin aici, este și un sens al predestinării, vă surâde norocul, mai ales dacă știți ceea ce vă doriți. Pentru că aveți foarte multe gânduri, dar este greu sau mai greu pe parcursul acestei luni să ancorați energia. Navigați prin foarte multe idei, aveți multe planuri în minte acum, însă nu putem fugi după mai mulți iepuri deodată, pentru că aveți atât de multe idei, atât de multe dorințe și planuri în minte în acest moment, este necesar să le prioritizați, să planificați. Nu puteți ancora toată energia deodată. Veți avea forță, nimic de spus, însă s-ar putea să se producă puțin haos. Și mai degrabă stați liniștiți și le luați pe rând. Pe zona relațiilor, pentru unii dintre voi s-ar putea să apară din trecut cineva sau să reapară cineva. Reapar și niște discuții mai vechi pe care acum le puteți concretiza, reapar și niște subiecte mai vechi, iar acum puteți duce relația la un nou nivel. Poate fi un eveniment, poate fi un seminar, poate fi un loc în care mergeți unde să vă surâdă norocul, să vă surprindă destinul și să cunoașteți pe cineva. Material vorbind, financiar vorbind, la locul de muncă, sunt foarte multe planuri, discuții pe care le aveți, foarte multă treabă aveți de făcut pe parcursul acestei luni, însă să nu uitați de casa voastră, pentru că s-ar putea unii să lucrați pentru a avea o casă, dar Jupiter retrogradează pe casa a 3-a. Iar mintea s-ar putea să vă fie încețoșată, s-ar putea să vă simțiți mai obosiți, s-ar putea unii dintre voi să fiți mai melancolici sau s-ar putea ca lucrurile să nu vă iasă tocmai cum vă doriți. Dar s-ar putea pentru alții dintre voi să fie și o șansă să promovați, să deveniți o persoană publică. Avem înaltul preot, pajul de spade, 8 de bâte din nou și 3 de bâte. Ceva planuri vă ies, niște discuții, niște lucruri pe care le-ați purtat anterior, luna trecută, cu alte ocazii, să îi spunem așa, se pot concretiza acum cu o semnătură, cu o parafă, cu o ștampilă. Bateți palma cu cineva sau s-ar putea să fiți surprinși unii dintre voi când credeați că aveți gata anumite lucruri, cineva să joace cartea felinei răsfățate, să
trageți puțin, să depuneți puțin efort până când vedeți lucrurile înfăptuite așa cum vă doriți voi, tocmai pentru că această persoană vă caută sau vrea să facă anumite lucruri, dar în termenii proprii. Iar voi va trebui să aveți unii dintre voi răbdare sau să insistați puțin, să luptați puțin pentru ceea ce doriți. Un altul preot anunță și o căsătorie. Uite, ne vom uita să vedem despre ce este vorba, mai ales în contextul în care Uranus atinge casa identității acolo, sau o autoritate, să vă asumați voi cumva responsabilitatea asupra propriei vieți. Este vorba despre atitudine, despre prezență în viață. Cât de atrăgător ești, vine din atitudinea ta. Așteptați un răspuns și răspunsul nu va întârzia să apară. Justiția. Da, poate fi vorba despre o căsnicie. Poate fi vorba despre ceva juridic, despre ceva legal care se încheie, despre niște lucruri care vă ies bine. Poate fi vorba despre cerere în căsătorie. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie vorba despre divorț. Există și acest potențial. Sau discuții despre cum să facem anumite lucruri. O discuție în care sunteți implicați și voi și partenerul vostru de viață și sunt niște discuții profunde la care ați lucrat. Sunt chestiuni importante care vă vizează pe voi în mod direct și casa voastră, familia voastră. Mercur în primă fază retrogradează în Săgetător, iar spre sfârșitul lunii se întoarce în Scorpion, pe zona casei a 7-a, în zona casei relațiilor, unde s-ar putea să mai aveți nevoie de niște detalii sau unde, înainte de a lua o decizie, trebuie să mai cercetați puțin, trebuie să mai aflați ceva, să vă asigurați că anumite lucruri se întâmplă. Un dubiu pentru unii dintre voi se transformă într-o certitudine. Poate avea legătură și cu locul de muncă, unde se clarifică ceva. Ies la suprafață niște provocări, aflați niște lucruri, se curăță spațiul, mediul de lucru, pleacă niște colegi sau găsiți niște date, rezolvați o problemă critică, complicată, care v-a stresat destul de mult. În relația cu copiii aveți foarte, foarte multe lucruri de făcut. Unii dintre ei s-ar putea să facă performanțe, iar pentru alții dintre ei este vorba despre educație. Educația copiilor voștri sau chestiuni legale, unde veți găsi o soluție împreună. Iar aici avem cursuri. Uite, exact cum am menționat, unii dintre voi ori aveți nevoie să vă consultați cu niște oameni care sunt o autoritate în domeniul lor, să învățați niște cursuri, să legalizați ceva, să certificați ceva, ori este vorba despre relația cu familia extinsă. Ceva în acest sens se întrevede în această lună, acțiune, activitate, niște drumuri care implică familia voastră extinsă, o încheiere sau o situație care necesită o încheiere, cere atenția voastră în mod direct. Să vedem ce ne spun și talismanele. Pentru unii dintre voi, energia spune în felul următor: înainte de a te extinde, trebuie să mai înveți ceva. Nu ai toate datele, nu ai suficiente informații. Ai o țintă, ai un plan, ai o idee, dar nu este de ajuns. Mai ai nevoie de niște informații, trebuie să perfecționezi ceva, să te perfecționezi într-o anumită privință. Cu sănătatea pare că veți sta bine, normal. Pentru alții dintre voi, uite, pot fi foarte multe relații sau foarte multe senzații extrem de intense pe parcursul acestei luni, cu Scorpionul activ. Aici avem doi oameni care vorbesc, care șoptesc în ureche, care sunt cu gândul unul la celălalt. Pentru alții dintre voi se poate repara ceva
Este o reparație, este o corecție, este momentul să faceți un pas înapoi unii dintre voi pentru a vedea exact unde, cum și în ce măsură se poate rezolva ceea ce vă frământă. Uite, pentru unii dintre voi este acest eveniment predestinat în care vă puteți întâlni alesul sau aleasa. Este un eveniment pe care nu-l puteți controla. Ajungeți printr-o conjunctură, într-o anumită situație de unde vă poate surâde norocul. Avem faetonul, pentru alții dintre voi este trecerea la alt nivel. Uite, vă puteți muta unii dintre voi împreună. Alții dintre voi vă faceți planuri pentru o vacanță sau călătoriți și voi și animalele voastre de companie. Căutați o direcție, puteți încheia un parteneriat, dar care, dacă nu este foarte bine documentat, se poate rupe, se poate frânge foarte repede. Avem racul și această energie destul de ciudată pe zona casei a treia, unde regăsim mătușile, unchii, frații, surorile, gândirea și mentalitatea, un pas înainte și doi înapoi. Este avânt, racul este un semn cardinal, dar de apă, face un pas înainte, se entuziasmează, există intuiție, dar nu există date. Cumva bazați-vă pe intuiția voastră, dar în egală măsură asigurați-vă și că nu sunteți subiectivi. Avem temperanța, ceva ceremonie, o petrecere la care mergeți sau comemorați ceva, sărbătoriți ceva, o aniversare. Poate fi aici pentru unii dintre voi. Se încheie un ciclu major în viața voastră. Poate fi și o lună cu câștiguri financiare. Iar aici avem șanse de 50-50%. Deci pot fi câștiguri în plus la nivel financiar, însă atenție că nu sunt venituri permanente. Inițialele sunt O și R. Ordine. Saturn în pești vă va cere foarte multă structură pentru viitorul încă nedezvăluit. Este o lună bună, să știți, pentru voi. O lună în care, dacă sunteți buni cu cei din jurul vostru, bine veți primi. Veți auzi lucruri frumoase, veți auzi lucruri bune, dar aici vă lipsește un detaliu și știu sigur că pentru cineva este important acest mesaj. Aveți nevoie de o documentație, aveți nevoie de o certificare, poate unii dintre voi, sau de o certitudine înainte de a face anumite lucruri. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!